Vrei să știi și tu cum am făcut rețeta de cremă de zahăr ars fără zahăr? Dragilor, aici Adina Zaharencu de la Zahăr din Struguri. Mă ocup cu îndulcitorul miraculos, minunat, extraordinar, care se numește Zahăr din Struguri. Și cu siguranță mulți dintre voi nu ați auzit despre el, de aceea m-am hotărât să fac acest canal de YouTube dedicat îndulcitorului natural de zahăr din struguri. Și iată 5 secrete pe care le puteți afla pe canalul meu dacă rămâneți alături de mine. 1. Dacă ești interesat de o alternativă super naturală, care nu schimbă gustul a cafelei tale, a ceea ce vrei tu să îndulcești, care este 100% natural prin presare, care conține antioxidanți, vitamine, minerale și resveratrol, secretul tinereții. 2. Dacă cumva ești într-un proces de slăbire sau pur și simplu urmezi o dietă, un sport, ai o viață echilibrată și ai nevoie de un boost de energie, un îndulcitor natural care să-ți ofere energie, să-ți ofere vitamine și toate cele, pentru ca tu să mergi cu ușurință înainte în dieta ta, în viața ta echilibrată. Dacă vrei să afli și tu cum poți să gătești cu ușurință cu acest îndulcitor. Pentru că multă lume este așa un pic, confuză vis-a-vis de faptul că îndulcitorul acesta este lichid și e normal să fie lichid pentru că nu trebuie să-și schimbe starea de agregare. Știți și voi, fiind must la bază, must concentrat din struguri, el mustul fiind lichid sau sucul strugurilor, cu alte cuvinte, fiind lichid, este normal ca și îndulcitorul să fie tot lichid. Orice modificare a structurii naturale a lichidului presupune o intervenție chimică și asta știți și voi. Și chestia asta puțin creează așa un pic de confuzie, oare cum se gătește cu el? Se gătește foarte ușor, dragii mei, și chiar ajută foarte mult în procesul de gătire, iar eu mi-am propus să creez foarte multe rețete în care voi să observați acest lucru, cât de ușor este să lucrezi cu acest îndulcitor. 4. În cazul în care ai rude sau cunoștințe printre ai tăi care au probleme cu diabetul zaharat și vrei să-i ajuți, vrei să cauți o soluție pentru a le ușura viața, să știți că cu ajutorul acestui îndulcitor a rezolvat toată această problemă. Iar 5, mă gândesc la cei care poate vor să-și facă o afacere, se gândesc să facă o afacere de acasă, sau poate la cei care au ieșit din Horeca ca și bucătari și nu mai au acum unde să activeze, dar știi cum e, că atunci când ai o pasiune și faci treaba asta din pasiune, ai nevoie neapărat să-ți exprimi pasiunea asta în orice condiții, chiar dacă și pe timp de pandemie. Și poate sunt alte și alte persoane care vor să-și facă locații și să facă dulciuri fără zahăr. Pe canalul meu veți afla o grămadă de lucruri despre cât de interesant este să ai o afacere de dulciuri fără zahăr. Și astfel încât, dragii mei, vă invit să vă abonați pe canalul meu, să dați click pe clopoțel și să fiți informați ori de câte ori postez un video nou, pentru că nu se știe niciodată când este fix acel video care vă interesează pe voi. Astăzi mi-am propus să facem rețeta de cremă de zahăr ars fără zahăr, dar și data viitoare vreau să fac plăcintă de dovleac, normal, vedeta toamnei, plăcintă de dovleac fără zahăr, așa că vă rog să urmăriți și videoul următor. Dar până una alta vreau să vă vorbesc înainte de orice despre ce este zahărul din struguri, cum se produce și unde se produce, dragilor. Sunt sigură că este o informație foarte importantă pentru voi și că abia așteptați să o vedeți despre ce este vorba. Așa că hai să începem. Dragii mei, vă spuneam mai devreme că mă ocup de acest proiect care se numește Zahăr din Struguri. Știți ce am eu aici? Strugurii aceștia de sezon, de toamnă. Și ce am eu aici? Aici am rezultatul. Rezultatul mustuirii acestor struguri este un must. Da? Este acel suc de struguri.
Dar ca acest suc de struguri să devină must, are nevoie de un proces de fierbere, de pasteurizare, da? Cum cunoaștem noi în tradiția românească, toate conservele bunicii, a mamelor, prin proces de pasteurizare au rezistat. În urma procesului s-a degajat apa și a rezultat un sirop, evident, de struguri. După care s-a trecut prin niște filtre, niște site, da? Și maica a rămas și fără culoare. Dar niciodată nu vorbim despre un proces chimic asupra lui. Ceea ce este foarte rar, dragii mei, în ziua de astăzi, în categoria îndulcitorilor. Îndulcitorii, la ora actuală, au căpătat și o conotație negativă. Îndulcitor, când auzi de îndulcitor, te gândești la aspartam, la xilitol, maltitol, că și numele astea au o sonoritate care te duce deja cu gândul că nu e nimic natural acolo. Și eu astăzi mi-am propus să vă spun practic 2-3 cuvinte despre acest îndulcitor, să vă aduc la cunoștință și vouă despre acest lucru. Bonusul este faptul că vreau să vă spun și vouă, am printre clienții mei, unii sunt locații, da, care fac prăjituri vegane, prăjituri fără zahăr și așa mai departe, oameni care fac acasă mici afaceri cu prăjituri, extraordinar, fără zahăr. Am și oameni care, din păcate, sunt bolnavi de diabet sau au descoperit recent că au diabet. Diabetul este o boală, la ora actuală, foarte perversă și foarte la modă, să-i zicem așa, pentru că chiar dacă ești slab și arăți bine și nu ai nici gând că poți să ai diabet, deodată se întâmplă că afli că ai diabet și asta pentru că, pe de o parte, este o boală genetică, pe de altă parte, este o boală care se declanșează pe sistem nervos. Drept urmare, eu asta vreau să vă spun, că în ultimele zile chiar am primit telefoane de la acești oameni deosebiți care mi-au spus că sunt foarte bucuroși că au descoperit și ei, au și ei un zahăr al lor cu care să-și îndulcească viața. Și vreau să vă spun și vouă, dragilor, că este un îndulcitor potrivit pentru cei care au început de diabet zaharat, cei care au diabet zaharat, adică de tip 2, nu de tip 1, nu de cel insulinic vorbim noi. Pentru că aceia au niște restricții foarte mari. Dar cei care au încă diabet zaharat, abia diabet zaharat și au doar restricții legate de alimentație, dar nu interdicții totale, aceștia încă mai pot mânca fructe, adică să scoată zahărul din fructe. Dragii mei, și să dăm drumul la treabă, astăzi, pentru rețeta de cremă de zahăr ars fără zahăr, avem nevoie doar de 4 ingrediente și vreo 4 minute să le aranjăm. Așadar, ingredientul numărul 1, ouăle. Am pus aici 9 sparte, pe care urmează să le mixez cu roboțelul. Apoi laptele, 1 litru de lapte. Am ales un lapte de 3,7 grăsime, pentru că de fapt toată crema asta se bazează pe grăsimea naturală, da, a laptelui, a ouălor. Și zahărul din struguri, da, vedeta principală a ședinței noastre, a rețetei noastre. Și, evident, nu putea să lipsească de aici esența de rom, clasica esență de rom, care se pune și care dă gustul și aromatizează absolut toată această frumoasă rețetă și gustoasă rețetă. Și eu am mai adăugat de la mine o scorțișoară, pentru că mie îmi place oriunde mănânc un dulce să simt aroma de scorțișoară. O să vă zic și o poveste atunci când o să pregătesc. Așadar, cum vă spuneam, 4 ingrediente, recapitulăm: ouăle, 9 ouă, 1 litru de lapte, 300-350 de mililitri de zahăr din struguri, pentru că vorbim de un zahăr sănătos, nerafinat, așa cum vine din natură, din struguri, din mustul strugurilor, și niște esențe. Eu am pus esență de rom și scorțișoară deja rasă. Bun, și acum cum procedăm? O să mixez eu ouăle, fără ca să vă deranjez, să vă buruiez, și după aceea o să vedeți cum procedez în continuare. Voi adăuga laptele, voi adăuga zahărul și voi adăuga esența. Pac, toate la oaltă, pus într-o cratiță, la cuptor,
pentru 40 de minute la 175 de grade. Și apoi crema noastră este gata. Și așa că să-i dăm drumul. Așadar, am mixat ouăle. Aici aveți cele 9 mixate cu roboțelul. Peste care voi adăuga 1 litru de lapte, pentru că asta este pasul numărul 2, în care amestecăm toate cele 4 ingrediente și va rezulta o combinație extrem de gustoasă. Da? Deci laptele, 1 litru de lapte. Eu aici fac toată combinația într-un vas transparent. Așa. Peste care voi pune esența de rom. Așa. Vă spuneam că o să vă povestesc ceva despre scorțișoară. Urmează să pun scorțișoară acum. Vă spuneam că lucrând în Horeca, și anume în cafea în special, mi-a venit și ideea de a oferi clienților din Horeca, din restaurante, un îndulcitor natural la cafea care să nu-i schimbe gustul, că de fapt asta era toată șmecheria, ce să mai. Era să-și îndulcească oamenii cu ceva super natural, pentru că de altfel mai exista mierea, dar știți și voi foarte bine că mierea modifică gustul cafelei, îi dă gustul acela specific de miere și practic nu mai avem amăreala aia specifică cafelei. Și de acolo mi-a venit ideea. De fapt, prima intervenție a mea a fost așa, la pliculețe de 10 grame, suficiente monodozate, suficient pentru a îndulci o cafea. Și apropo de scorțișoară, vorbeam cu niște clienți de-ai mei arabi și vedeam că tot rumegă ceva și îi întreb, zic, nu vă supărați, dar tot văd mereu că mestecați ceva așa. Nu pare gumă, că nu era mestecatul la specific gumei. La care îi spun, au fost câțiva, vreau să spun, a fost doar unul. Zice, unul spunea că mesteca batoane de scorțișoară, iar altul cu ișoare. Și așa am înțeles eu că ei așa își protejau dinții și nu mai făceau carii. Spune că este un super antioxidant și un protector la nivel bucal. Și mai adăugăm cele 350 de mililitri, da, de zahăr natural din struguri. O minune. Nu merită pierdut nicio picătură. Și eu, deja am murdărit-o pe asta. Luăm o paletă și amestecăm frumos tot conținutul acesta, grozav, pe care, ce credeți, pasul numărul 3 vine imediat. Pasul numărul 3 este să aruncăm tot conținutul ăsta într-o cratiță, fie că aveți o cratiță de iena, un bol de iena, sau o cratiță normală, cum vreau eu să fac acum, într-o cratiță normală. Și o să pun toate lucrurile astea la spălat. Și asta o să-l pun într-o cratiță și o să dau drumul la cuptor, dragilor. Dragii mei, am pregătit toată combinația aceea de ouă, lapte, zahăr din struguri și esență. Le-am pus pe toate într-o cratiță și urmează acum să le dau la cuptor. Priviți un pic cuptorul. Cuptorul este deja pregătit la 175 de grade și deja este aprins, pregătit. L-am lăsat 5 minute să se încălzească și acum urmează să bag cratița, așa cum este ea, fără capac. O pun la cuptor pentru 40 de minute. Și vă invit să gustăm împreună, să vedem ce a ieșit. Haideți! Dragilor, ia uitați ce am eu aici. Crema de zahăr ars, fără zahăr, ars. O minune, o delicatesă. Pentru că, așa cum spunea o clientă de-a mea foarte dragă sufletului meu, care face gemuri fără zahăr, adică cu îndulcitorul din zahăr din struguri,
Este un gust foarte catifelat, foarte plăcut și care, cum să zic, nu-ți dă acel gust super astringent de zahăr, care la un moment dat nu mai poți. Este foarte catifelat și foarte dulce și am să exemplific acum, abia aștept. Dragilor, neapărat trebuie să încercați să vedeți cum este o cremă de zahăr ars, dulce, bună, dar fără zahăr, rafinat. Eu m-am gândit ca data viitoare să fac plăcinta de dovleac. Deci urmează acum, repede. În weekend o pregătesc și o și pun, să o vedeți. Plăcinta de dovleac fără zahăr. O minune de toamnă. Și eu mai iau una. Chiar mai iau. Super. Așa că vă rog să vă abonați, să dați click pe clopoțel, ca ori de câte ori urc ceva, să vedeți voi primi, să fiți notificați. Și dacă sunteți printre ei mei, printre consumatorii mei de zahăr, vă rog, scrieți-mi cum v-a ieșit. Sunt tare curioasă. Întrebați-mă una alta, ce vreți voi. Și haideți să intrați în comunitatea celor fără zahăr. Pentru că tare bine e să fim sănătoși și să fim veseli, plini de energie, plini de antioxidanți și plini de bucurie până la urmă. Vă pup cu drag și vă îmbrățișez dulce! Dorinușca, ce mănânci tu aici? Nu știu. Nu știu. Nu știi? Și ce e? Nu știu. Cremă de zahăr ars. Uite la mine. Fără zahăr. Hai. Fără. Îți place? Cât de bună e? Zi-mi. Mai mult. Mai mult?